Aș vrea să analizăm în acest clip ce este convertirea în creștinism. După cum bine probabil știți, convertirea conține două aspecte. Adică pocăința și credința. O convertire autentică conține ambele aspecte. Câteva aspecte care le diferențiază, deși ele sunt întotdeauna legate. Pocăința are de-a face în mod primar cu păcatul nostru de care trebuie să ne depărtăm și pe care trebuie să-l lepădăm. Credința are de-a face în mod primar cu Domnul Iisus Hristos. Prin asta nu vreau să spun că pocăința nu conține elemente din credință și credința elemente din pocăință. Ele sunt legate, nu pot fi despărțite. Apoi, după cum se observă, pocăința pare să fie un aspect cu o tendință negativă. Negativ nu în sensul de rău, ci negativ pentru că are de-a face cu păcatul. Iar credința pozitivă. Pocăința înseamnă o îndepărtare de păcat, în timp ce credința înseamnă o încredere în Domnul Iisus Hristos. Da? Pocăința înseamnă o lepădare, da? O lăsare a ce este rău. Credința înseamnă o lipire de Domnul Iisus Hristos. Cu alte cuvinte, sensul, direcția în care omul merge este de la păcat spre Domnul Iisus Hristos. Acesta este sensul. Pocăința lasă ceva, credința ia ceva. Pocăința lasă păcatul, credința îl ia pe Hristos. Pocăința înseamnă renunțare, credința înseamnă primire, da? Pocăința înseamnă părăsire a păcatului, a concepțiilor lumești păcătoase, credința înseamnă o primire a Domnului Iisus Hristos. Ele sunt legate, nu pot fi despărțite, acesta este modul în care cineva trebuie să se întoarcă la Dumnezeu ca să poată fi mântuit. Amin.